nonconformist. Tot dumneavoastră ați spus că nu v-ați înșelat niciodată soția, chiar dacă nu ați fost nici ușă de biserică, vă citez. În tinerețe mai călcam strâmb. Îi ceream voie să merg în Thailanda, în China, la masaje din alea erotice. Dar nu mergeam numai eu, mergeam mulți, ca să avem ce povesti după aceea la restaurant. Nu se simțeau foarte bine nevestele, e adevărat. Tot dumneavoastră ați spus și că nu sunteți genul care să își răsfețe soția cu cadouri, vă citez din nou. Nu am cumpărat niciodată o floare, nu am făcut niciodată un cadou, nu intru în magazine. Mi-am cucerit soția cu portofelul. Nu ne-am certat niciodată. Dacă nu era ea, eram mort de mult. Vreau să știu dacă au fost și momente în care ați supărat-o rău pe soția dumneavoastră. Urmează întrebarea roșie. Ați fost vreodată pe punctul de a fi părăsit de soție? Am avut o discuție mai puternică o singură dată. Și asta datorită vouă, presei. La nunta lui Fimiu, care au făcut-o în spatele tribunalului, nu știu cum se numește biserica aia. Domnița Bălașa? În spatele tribunalului, o biserică mare, cred, așa. Era o grămadă de presă și să nu intre înăuntru. Și am spus, domnule, au venit la mine. Domnule, norma, nu, e de familie intimă, nu. Și atunci a fost prima discuție, am ajuns acasă, așa, eu am plecat și n-am stat la nuntă. Aia a fost prima discuție și cam ultima. Cu soția? Da. Și de ce ați plecat și n-a stat la nuntă? Pentru că eu când spun, așa vrea nora mea, uite, eu să superă că divulg, așa, dom'le, e nunta lor, dacă ei nu vor, dom'le, nunta lor, dar nunta lor e făcută și tot ce au făcut datorită nouă, iar eu față de presă, nu pot, mă rog, au venit să spună, dom'le, nu sunt decât 2 minute o poză și plecăm, nu puteam și acasă să vină, nu puteam să spun, nu e genul meu, să spun nu veni. Și ați plecat de la nuntă? Și am plecat de la nuntă. Aia a fost prima și ultima discuție. Restul de 3 ori pe săptămână avem. Unde dracu spui schiloții, unde cei cu nu știu ce, unde hârtia aia, astea sunt, că eu sunt colerica, dar se rezumă la atât. Bine, continuăm. Iar cu masaje, cu astea, noi mergeam în afară de la 60, când mi-a făcut cadou, și la 62 de ani, n-am mai avut... În Thailanda, în China, nu știu unde dracu, acolo, dar cerem voie toți la neveste, ne ducem, plătim, venim și avem ce povesti. Altfel ce? Dacă mai chemai dacă n-aveam ce povesti? Discutăm. Da. Să ne povestiți pe larg, îmi doresc, nu așa doar în trecere. Mergem mai departe. În 2014 a apărut